Bună seara și bine v-am regăsit și în cea de-a doua seară dedicată subiectului varice. În această seară, așa cum v-am spus încă de ieri, o am invitată pe Adriana Drăgan. Ea o să ne povestească astăzi mult mai în detaliu de partea legată de varice, cum apar, care sunt cauzele, cum se manifestă atunci când acestea apar, dar ne va da inclusiv și diferite propuneri de rețete sau instrumente pe care să le folosim ca să îmbunătățim această parte sau, de ce nu, chiar să le facem să dispară. Înainte să o invit pe Adriana să ne povestească ceea ce ne-a pregătit pentru astăzi, vreau să vă reamintesc că avem campania de mostre în derulare și încă puteți să completați formularul pentru a solicita acest protocol pe care noi îl dăm în această săptămână. Am să vă las linkul în chat, în comentarii și am să vi-l las și ulterior pe Facebook, așa că îl puteți completa inclusiv până mâine după încheierea seminarului. Am să o rog pe Adriana să ne prezinte ceea ce ne-a pregătit pentru astăzi. Bună seara, Adriana, și bine ai venit! Bună seara! Bună seara! Mulțumesc pentru invitație. M-ai scos din confort pentru că eu n-am mai făcut o prezentare de mult și mi-ai adus o provocare de genul ăsta. Eu în familia mea va trebui să aplic un protocol de genul ăsta și îți mulțumesc că ai venit să-mi reamintești practic că am ceva de finalizat la mine în familie, un protocol de genul. Și îți mulțumesc și vă mulțumesc tuturor că ați venit și nu vreau să vă plictisesc foarte mult, n-am o prezentare, nu știu ce prezentare somptuoasă, dar așa cum este, sper să înțelegeți, sper să vă placă și să o puneți în practică cu cei care au nevoie. În Cu primul rând, siguranță o să ne placă, te ascultăm cu drag. mulțumesc. Într-adevăr, provocarea asta de sănătate o vedem. E și vizibilă și mai puțin vizibilă, dar uneori e dureroasă, uneori e doar la nivel doar la nivel estetic. Dar de cele mai multe ori ea provoacă durere și asta este partea neplăcută. Să vă spun ce sunt varicele. Varicele reprezintă un termen generic ce se referă la dilatații ale venelor. Cel mai frecvent afectate sunt venele de la nivelul membrelor inferioare. Acestea fac parte dintr-o clasă mai largă de afecțiuni care poartă denumirea de boală venoasă cronică. Alina îmi oferă o imagine. În mod normal, pentru a ajuta sângele să urce către inimă, contra gravității, venele membrelor inferioare au în interior valvule. Atunci când acestea se deteriorează, sângele stagnează și din cauza modificării produse asupra peretelui venos, acestea se dilată. Astfel, venele varicoase ale membrelor inferioare, după cum am spus, sunt o afecțiune a sistemului circulator venos, cauzat de dificultatea returnării sângelui venos către inimă. Astfel, venele tind să se dilate și să devină tortuoase. Aveți o imagine în care avem vene normale și vene varicoase. Am văzut că va prezenta puțin și Alina aseară. Și cum v-am spus, acestea sunt adesea vizibile cu ochiul liber și se recunosc după traiectul lor sinuos. Cum se manifestă varicele? Venele varicoase variază de la imperfecțiuni ale pielei, cunoscute sub numele de capilare. Așa cum auziți, mi s-au spart capilare, câteva capilare, și dacă ne uităm, se văd mici venișoare de colorație albăstruie. Sau se mai numesc telangiectazii și ele pot duce până la dilatații torturoase, voluminoase, care mai se pot manifesta ca și simptome cu dureri la nivelul membrelor inferioare
senzație de picioare grele, sindromul picioarelor neliniștite în timpul somnului nocturn, senzație de prurit sau alterarea sensibilității la cald sau rece, exact cum v-am spus, telangiectaziile, adică venișoarele acelea sub forma unei rețele de pânză de păianjen, și ulterior pot apărea dilatații venoase vizibile sub tegumentar până la 3 mm, ca trasee venoase sinuoase, albăstrui închise, care pot fi simțite la palpare. În timp, aceste dilatații varicoase pot fi însoțite de edem local, crampe musculare la nivelul membrului inferior, la mersul pe jos sau un efortul prelungit. Aș vrea să vă spun că cea mai mare complicație a acestor vene varicoase, cred că aveți în jurul dumneavoastră persoane care ajung la ulcer varicos. Asta este complicația venelor varicoase. Este o provocare de sănătate destul de complicată, dar acum doTERRA ne oferă o șansă și în sensul ăsta. Nu o să fac o prezentare prea amplă despre ulcerul varicos, dar undeva, la un moment dat, o să vă povestesc un mic protocol și parte emoțională pe care nu am pus-o în prezentare, dar o să vă spun câte ceva și despre asta. Să vă spun despre cauzele venelor varicoase. În primul rând, factorii genetici. Studiile spun că 95% cauzele sunt datorită factorilor genetici, adică antecedentele familiale de boală venoasă, sexul feminin, deci noi suntem predispuse mai mult spre această provocare de sănătate, sedentarismul, obezitatea, bineînțeles, ortostatismul prelungit, adică persoanele care au joburi, care necesită statul în picioare mai multe ore pe zi, sunt și boli profesionale în sensul ăsta, statul pe scaun și mersul în poziție verticală, fiind realizate antigravitațional, cresc presiunea în venele situate în situate inferior în bazin și asta este una dintre cauze, sarcinile multiple. Exact cum am spus și la început, pentru multe persoane, varicele și venele reticulare, aceste vene reticulare sunt de fapt venele care au între 1 și 3 mm. Acelea sunt venele reticulare, dar aș vrea să fac aici o paranteză. Știți că există și ca și, să zicem, rezolvare a venelor, doctorul ne propune să ne operăm. Venele care sunt mai mari de 6 mm sunt propuse a fi operate, dar noi avem aceste soluții minunate de la doTERRA și încercând cu ele nu e cazul să ajungem acolo. Exact cum am spus la început, pentru multe persoane, varicele și venele reticulare sunt o variantă comună, mai ușoară a varicelor, v-am spus, sunt pur și simplu o preocupare cosmetică. Dar pentru alte persoane pot provoca dureri de intensitate diferită și disconfort, ceea ce, într-adevăr, ne conduce să facem ceva și doTERRA ne oferă șansa asta. Varicele sunt estimate că afectează 30% din populație, de până la 50% bărbații și 60% femei, deci noi cumva suntem clasa care trebuie să avem mai mult grijă de noi și cu greutatea și cu dozajul ortostatismului și cu sarcinile. Trebuie să ne ocupăm mai mult de membrele noastre inferioare. Deoarece corpul este expresia gândurilor noastre și varicele au în spate multiple conflicte, aș vrea să punctez aici și aspectul emoțional care stă în spatele venelor varicoase, și anume că sângele reprezintă bucuria de a trăi și circularea iubirii mele în univers și astfel venele reprezintă mijlocul meu de locomoție.
Varicele țin de fapt un conflict de devalorizare de tip piatră legată de gât, ceva ce mă trage în jos, limitarea libertății personale, purtăm cu noi mult balast, astfel că varicele apar atunci când simți că duci o povară și trebuie să ne gândim ce avem legat de picioare. Dacă varicele sunt vechi, a trecut faza de conflict activ, deci nu suntem în conflict activ, dar dacă sunt îngroșate, înseamnă că suntem în fază de vindecare. Ideea este că noi poate nici nu conștientizăm atunci povara, dar pentru că Dumnezeu ne-a lăsat perfecți și somatizăm pe organe, trebuie să fim conștienți ce povară ne deranjează și ce avem de descărcat și în cele mai multe cazuri, conștientizând conflictul, apare vindecarea. Aș vrea să vă mai menționez aici că partea stângă reprezintă mama și copilul, iar partea dreaptă reprezintă oricine altcineva, șef, prieteni, parteneri, colegi, cei din jurul nostru. Persoane care au avut mare nevoie de noi, mare nevoie de ajutor și deși am dus povara destul de grea, noi nu am realizat acest lucru. De aceea persoanele care suferă de vene varicoase trebuie să ia în calcul și factorii emoționali, pentru că sunt foarte importanți și odată ce am realizat ce s-a întâmplat în viața noastră, apare vindecarea. Oamenii care suferă de această stare au adesea o opoziție a energiei interne față de munca pe care o prestează și care nu le place. În general, oamenii care au joburi la care merg pentru că vor să câștige doar bani și nu merg și din plăcere, ceea ce se întâmplă foarte des în zilele noastre. Persoana are impresia că trage după ea o graiutate imensă și de asemenea aici putem include și factorul financiar. Persoana este ghidată de trebuie, de sentimentul de obligativitate, merg la serviciu pentru că trebuie, fac asta pentru că trebuie, lucru care îl împiedică să fie el însuși. Persoanele se simt depășite de muncă, uneori dezamăgite, astfel rezultă letargia, negativitatea și pot avea o lipsă de elasticitate, de aici vine și lipsa elasticității venelor, a energiei și o lipsă de sprijin interior. Este important ca persoana în cauză să accepte situația și să acționeze în consecință, să fim noi înșine, din nou, să fim capabili să ne relaxăm, să găsim o cale să trăim viața cu bucurie și o trăire interioară completă. Odată ce omul a devenit liber din acest punct de vedere, sistemul circulator va fi și el capabil să funcționeze și astfel apare flexibilitatea. Varicile mai pot indica de asemenea existența unui puternic conflict emoțional care este legat direct de capacitatea de a ne iubi și de a primi toată iubirea. Direcția spre care merge persoana respectivă sau locul pe care stă nu este ceea ce vrea, iar din punct de vedere emoțional blochează mișcarea emoțiilor. Persoanele cu varice se simt depășite de situație, nu se simt susținute, au impresia că dau mai mult decât primesc și de aceea este important ca persoana să învețe să iubească și să restabilească situația. Exact cum v-am spus, și în sarcină apar varicele de cele mai multe ori. Și de ce? Pentru că în spatele acesteia stau fricile. Varicele arată existența unor frici legate de această stare, în noul rol de mamă. Femeia se sperie de responsabilitatea faptului de a se ocupa de copil, apare astfel povara responsabilităților. Mulți dintre noi știm de această povară, poate nu și de varice, dar de această povară, da? Și întrebarea
Ce loc ocupă mama? Sì, io mangio prima perché dal fuori lei. Sì, perché se no non la... Ce loc ocupă mama lângă copil și lângă partener? În faza de vindecare apare repararea, deci dilatarea peretelui venos prin proliferarea celulelor, vene fierbinți, înroșite, dureri, umflare și inflamația venelor, sub care poartă denumirea de flebită. Conflictul fiind rezolvat, apare vindecarea. Ideea este că e bine și este recomandat să evităm recidivele. Odată apărute recidivele, apare ulcerul varicos. Ulcerul varicos în contextul ăsta apare, în contextul multiplelor recidive. În faza de vindecare sunt recomandați ciorapii elastici, stat cu picioarele mai sus de nivelul inimii, exerciții de rotire a gleznei, mișcare multă, mers pe vârfuri, dușuri reci, înot în apă rece dacă există posibilitatea, drenaj limfatic și multe preparate enzimatice, mai ales că noi avem la doTERRA un preparat enzimatic extraordinar, Terazyme, care este un must-have, pot să-i spun așa, și pe care îl recomand, cred că în 98% din afecțiunile pe care omul le are, o parte din protocol sunt aceste Terazyme. Aș vrea să vă fac și câteva recomandări legate de dietă și de odihnă și de exerciții fizice. Dieta este importantă, într-adevăr, o alimentație bogată în fibre este importantă pentru tratamentul și prevenirea varicelor, bineînțeles. Persoanele care au o dietă săracă în fibre, bogată în alimente rafinate, au tendința să facă un efort mai mare în timpul defecării, ceea ce crește presiunea în abdomen și obstruează circulația sângelui la nivelul membrelor inferioare. Aici m-aș lega puțin și de hemoroizii, sunt tot niște vene varicoase. Și de aici, de aceea este foarte importantă această dietă, aceste fibre sunt foarte importante. Această presiune crescută zăbește pereții vaselor de sânge, ducând la formarea venelor varicoase și, cum am spus, și la hemoroizi. O dietă bogată în fibre va asigura scaune normale și ușoare, fără tensiune. Pentru a îmbunătăți funcționarea sistemului nervos, circulator, adăugați mai mult usturoi. Eu nu sunt fan, dar am auzit când lucram eu în clinica în anii trecuți, într-adevăr, medicul cu care eu lucram recomanda pentru circulație usturoi. Consumarea mai multor fructe proaspete, legume, păstăi, cereale, în special mure, coacăze, afine, citrice, cireșe, ananas, măceșe, căpșuni, legume cu fructe verzi. Boabele ajută la reducerea fragilității vaselor capilare și cresc rezistența venelor în mod deosebit. Evitarea mâncărurilor de tip fast food, precum și ceaiurile tari și cafeaua. Știm foarte bine că ele sunt astringente și nerecomandate. Iar printre suplimente enumerăm LLV-ul, care știm ce eu o numesc bomba perfectă, LLV-ul, să-i spun așa. Terra Greens-ul, care știm este o altă sursă de fibre și de legume și de fructe. Și Terazyme, în mod deosebit. Odihna este o altă recomandare. Trebuie să ne odihnim stând în pat, stând întinși cel puțin 15 minute în fiecare zi. Persoanele care suferă de vene varicoase, este indicat să cel puțin 15 minute să stea întinși în fiecare zi, cu picioarele mai sus decât capul, pentru a îmbunătăți drenajul și pentru a diminua senzația stânjenitoare de durere, asta în cazul în care persoana respectivă are și dureri. Evitarea posturilor vicioase care să accentueze blocajul sanguin venos, de tipul picior peste picior sau cu membrele inferioare la marginea patului. Exact cum v-am spus, cea mai bună poziție
este să stăm întinși pe podea cu picioarele pe un scaun. Deci, practic, picioarele trebuie să stea mai sus și persoanele care au vene varicoase dureroase, noaptea ar trebui să doarmă cu picioarele mai sus. Este foarte indicat. Exercițiile fizice sunt și ele printre recomandări, mersul pe jos, mersul cu bicicleta. Aici aș vrea să menționez, nu mergem toată ziua, mergem un timp de, ne stabilim un orar, să zicem așa. Astăzi merg 30 de minute, mâine 30 de minute, este foarte indicat. Și mersul cu bicicleta și în notul, cine are acces și poate, sunt exercițiile fizice potrivite. Și o recomandare foarte utilă este să evitați să stați într-un singur loc perioade lungi de timp. În această prezentare am adus și remedii aromaterapeutice, bineînțeles, pentru că ați văzut că și Alina v-a pus la dispoziție un protocol, am înțeles 5 zile, un protocol, o testare de 5 zile, mi se pare foarte relevant 5 zile, felicitări. Aș vrea să vin și eu în completarea a ceea ce Alina vă oferă, remedii aromaterapeutice și principalul obiectiv al tratamentului aromaterapeutic este de a îmbunătăți tonusul general al venilor și a întări sistemul circulator. Aș enumera aici ca pe prim loc, ca ulei esențial benefic în această afecțiune și provocare, chiparosul, în mod special. De ce? Pentru că promovează circulația și fluxul sanguin adecvat în organism. Pe locul 2 ar fi geranium, pentru că susține integritatea inimii, a sângelui și a vaselor de sânge. Și lemonul, care, banalul lemon, care este ieftinuț, dar foarte util în toate protocoalele, care este, eu am pus doar 2 particularități aici, antioxidant și diuretic, dar el este NN, foarte versatil, care împreună lemonul cu chiparosul fac o echipă extraordinară. Doar lemon și chiparos, dacă persoana încearcă un protocol 5 zile, să zicem, are vene varicoase dureroase, el funcționează foarte bine. Și mai ales dacă ia și lemon pe gură și mai ia și un DDR, este extraordinar. Alte alternative de uleiuri sunt ghimbirul, ienupărul, helicrisumul, lavanda, lemnul de santal, menta, piperul negru și rozmarinul. Știm că fiecare dintre aceste uleiuri au proprietăți vaste. Nu vreau să descriu acum ce ghimbir, ienupăr, dumneavoastră știți foarte bine. Ele sunt elixiruri, fiecare în parte. Aici aș vrea să vă prezint remedii aromaterapeutice, băi zilnice. Astea vin ca și idee, deși cred că mulți dintre dumneavoastră vă feriți de aceste băi zilnice. Folosind una dintre combinațiile de uleiuri, deși nu o să vedeți o îmbunătățire imediată, dar în timp, datorită, pentru că se face o perioadă de timp, de 21 de zile, de o lună, de asta sunt așa puține picături. Poate vă întrebați, dar doar 2 picături? Doar 2 picături, pentru că e un protocol de lungă durată. Nu putem merge cu multe picături pe lungă durată. E ceva de o lună, de 2 luni. 2 picături de chiparos, 2 de geranium, 2 de lavandă sau 2 de ghimbir, 2 de enupăr și 2 de rozmarin. Știți foarte bine că ele se pun ori în sare, ori în lapte, dar nu le punem direct în apă. Le punem în ceva, le punem ori în lapte, ori le punem în bicarbonat, în sare Epsom.
Alte remedii aromaterapeutice, avem masajul aromaterapeutic, într-adevăr, cu care vedem și rezultate imediate. Masajul aromaterapeutic trebuie făcut extern, extrem de încet, de jos în sus, de la gleznă în sus. Întotdeauna când avem vene varicoase și picioare cu circulație proastă, e bine să facem masaj de jos în sus. De ce? Pentru că pot porni trombi. Noi nu știm dacă avem un tromb pe o venă sau... Și atunci să nu riscăm pornirea unui tromb, luăm în calcul toate variantele. De aceea se recomandă masajul de jos în sus, pe zona venelor varicoase, conducând altfel grăsimile de la gleznă spre coapsă. Masaj mai ales pe zona afectată. Putem adăuga uleiuri esențiale într-o cremă organică pură sau în ulei aplicat zilnic. Aici v-am adus o variantă tot așa, cu câte o picătură, pentru că mă gândesc tot la un protocol din acesta de lungă durată, de întreținere. O picătură de chiparos, una de geranium, una de lămâie, diluate în ulei vegetal, sau tot așa o picătură de chiparos, una de enupăr și una de lavandă. Pentru îmbunătățirea circulației, v-am adus aici un blend în 10 ml de ulei, tot cu puține picături. O să vă întrebați, am adus și cu mai multe, dar am adus și cu puține, o să vă întrebați de ce așa puține. Puține pentru că este un blend de durată, pe care îl folosim de câteva ori pe zi. 2 de tămâie, 6 de chiparos, 2 de mușcată și 2 de helicrisum în 10 ml de ulei și tot așa aplicat de jos în sus de câteva ori pe zi, inclusiv pe tălpi. Un alt blend de varice, 10 de ghimbir, 10 de chiparos, 10 de lavandă, 5 lemongrass, 2 de tămâie în 30 de ml de ulei de jojoba, migdale sau sâmburi de struguri. Acesta conține mai multe picături. El se folosește în momentul în care, să zicem, o persoană a descoperit acum doTERRA. Blendurile cu puține picături sunt în fază incipientă. Blendurile cu multe picături sunt pentru persoanele care acum au găsit doTERRA, au renunțat la tratamentul medicamentos și vor să încerce varianta aceasta. Și atunci venim cu un boost din ăsta mai puternic, cu blendul mai sus menționat, cu 10 de ghimbir, 10 de chiparos, 10 de lavandă, 5 de lemongrass și 2 de tămâie, în 30 de mililitri, pe care îl poate folosi de 3-4 ori pe zi, ca persoana să poată să vadă îmbunătățiri și o să și vadă dacă îl folosește. Este pentru cineva care are deja varice instalate de mult, a mers cu tratament medicamentos și vrea să încerce varianta aceasta. Alte blenduri de varice, tot pentru speța mai sus menționată, persoanele care au deja vene varicoase profunde, mari și vor ca să vadă o îmbunătățire și vor să renunțe la tratamentul medicamentos. 10 lavandă, 8 mela, 7 chiparos, 20 de geranium, 10 de tămâie, 20 de busuioc, 20 de lemongrass și 5 de wintergreen. O să ziceți că nu există wintergreen? Mai există. Mai avem câte 5 picături de wintergreen se găsesc în 10 ml de ulei sau 20 de chiparos, 10 de tămâie, 10 de lemongrass, 10 de geranium, 10 mela, 5 lavandă și 2 mentă, în 10 ml de ulei de arnică sau de gălbinele, aplicat de 3-4 ori pe zi, exact cum am spus, de jos în sus, și nu are cum să nu se vadă îmbunătățiri, diferență și chiar vindecare. Cam asta a fost prezentarea mea. Vă mulțumesc. Am zis că vă povestesc despre ulcerul varicos. O să vă povestesc despre ulcerul varicos, adică cum apare el, când apare el.
apare în momentul în care apar recidivele, dar și de la căldură excesivă sau aici mai poate interveni un conflict de desfigurare. Wow, ce urât arată venele tale. Wow, vine cineva și îți reamintește constant. Wow, dar ce vene mari ai, dar ce urâte sunt. Și atunci subconștientul lucrează și începe să apară ulcerul varicos. Și tot aici, când dacă este ulcerul varicos, trebuie să umblăm puțin la aciditatea organismului, la greutatea corporală și, în primul rând, ce aș recomanda eu, folosirea de Terrazyme, de lemon, scăderea în greutate. Ați văzut, persoanele cu ulcer varicos sunt plinuțe. Foarte puține persoane slăbuțe am văzut eu cu ulcer varicos. De fapt, n-am văzut decât persoane plinuțe. Și ce recomand aici? Mișcare și foarte important e în ulcerul varicos. Am citit și eu undeva foi de varză zdrobite și folosite ca și comprese. Am înțeles că funcționează foarte bine și sunt eficiente. Plus, ca blend, Smirna și melaleuca în gel de aloe vera și aplicat în jurul pielii acolo, în jurul ulcerului varicos. Dacă aveți întrebări, eu sunt deschisă să vă răspund. Sper că nu v-am plictisit. Mă scuzați pentru bâlbe și vă mulțumesc. Mulțumim și noi, Adriana, ne-ai adus informații prețioase și să liniștită că înțelegem, și eu am avut emoții ieri, nu e nicio problemă. Uite, văd că avem o întrebare în chat. Bună seara, tatălui meu i s-a spart un varice și nu i se mai vindecă. Doctorii au recomandat operația. Cum aș putea să-l ajut? Păi, uite așa, exact cum am spus. Eu am văzut o rețetă, nu știu dacă nu știu dacă o am scrisă undeva. E undeva pe Donectar o reușită extraordinară. Cred că Ana o are. Cafeaua nu este interzisă. Cafeaua e un antioxidant, e un moft. Să nu ne legăm de o cafea. Să o lăsăm în pace. Să o beți liniștită. Beți o Totul până cafea. la cafea. Mulțumesc! Beți o cafea, dacă asta vă aduce fericire. Partea asta emoțională și plăcerea vieții face parte din vindecare. Noi dacă ne punem diverse opreliști și ne punem, nu o să reușim. Așa că o cafea e un antioxidant, luați-l ca pe un antioxidant și atunci chiar cafeaua naturală boabe este un antioxidant recomandat. Și apoi nu beți 7 cafele, beți una și nu. Eu aș zice eu o să caut amestecul ăla, pentru că și pe mine m-a fascinat. Rezultatul, ce picior urât avea și ce picior frumos, la ce reușită a ajuns, dar funcționează foarte bine Smirnă cu mela, amestecate în gel de aloe vera și aplicat acolo. Eu știu, ulcerul varicos trebuie îngrijit, acolo trebuie toaletare zilnică. Nu știu cine este persoana, acolo trebuie toaletare zilnică, spălat cu apă și săpun și îngrijit. Și dacă este aplicat și un amestec din Smirnă și mela, deci rezultate foarte bune am avut și eu cu spray-ul First de aloe vera, tot de la Forever, și am pus Smirna și Mela. Și într-adevăr s-au vindecat foarte frumos. E acel First, da. Da. Și pulverizat cu sticluță cu pulverizator. Da, albă, cu albastru. Da. Eu îl foloseam First-ul ăla când se rănea copilul. Da, merge foarte bine și cu Că nici nu mătură foarte, e ceva light. Da.
Da, mulțumesc, am uitat de bidonașul ăla alb, un spray. Am avut și eu. De asta știu de Forever, că și ei au produse plauzibile, ca și ale noastre, de la doTERRA. Da. Probabil că el a avut vene mai proeminente și probabil s-a uitat la ele și a zis, ce urâte sunt astea, ce... Toți am spus că sunt făcut urâte conflict. picioarele. A făcut conflict de desfigurare. Pentru că tot timpul avea piciorul negru. El a fost și fumător Da. de mulți Fost ani fumător. și cred că și asta a fost o cauză până la urmă. Fumatul nu este ceva sănătos. Fumatul, într-adevăr, cafeaua se poate bea, dar fumatul se poate tăia. Da. Tăiat. De fumat nu mai fumează acum, dar stă și foarte mult în picioare, lucrează în construcții și toate cred că au ajutat. Da. Deci un ortostatist prelungit, e ca la carte descris cazul. Da. Dar noi, dacă suntem aici în punctul ăsta și Dumnezeu ne-a oferit șansa asta să ne putem vindeca natural, plus uleiuri, plus NMG, e un privilegiu. Eu așa-l văd, ca pe un privilegiu. Asta așa este. Trebuie doar să avem voință și să vrem. Și deschidere, da. Și deschidere, da. Trebuie să ne dorim altceva, să ieșim din masă. Da, eu zic că merită să încerci cu tatăl tău o aloe cu uleiuri. E un protocol mai complex, dar nici nu l-am găsit pentru seara asta, că l-aș fi adus și nici în cărțile mele nu l-am găsit. Dar, nu știu, tu ești Simona. Da. Dacă îl găsesc, îl pun acolo pe îndrumare. Pe îndrumare, da. Îl pun să-l faci tatălui tău. Măcar nu să încerce. Să-l pună în aplicare. Nu-mi place să folosesc cuvântul încerc. Adriana, mai avem încă o întrebare în chat legată de prezența varicelor și mâncărimi. Da, păi mâncărimile sunt unul dintre simptome. Deci ar fi bine să depinde exact. Ai văzut că am pus variante pentru persoanele care au ceva puternic și vor. Acolo e de îmbunătățit circulația, de aplicat blendul ăla cu îmbunătățirea circulației. E ceva incipient. Și atunci trebuie să mergem cu ceva incipient. Dacă vede că incipientul nu merge după 7 zile, 10 zile, mergem cu blendul acela mai puternic. Jonglăm puțin cu... Nu știu cine e persoana, dar să mergem și dacă folosește 7 zile Cypress cu lămâie. Este ceva extraordinar. Și dacă folosește blendul ăla mai slow, mai ușurel, n-are cum să nu vadă rezultate. Mâncărimile dispar. Aici știi care e faza delicată, că în general foarte puțini tineri au varice, au varice din astea puternice, mari, instalate. Mai mult persoanele în vârstă. Și atunci trebuie mers cu blendurile alea, bum, cu alea cu multe picături. Și aplicate de 3-4 ori și aplicate exact cum am spus, de jos în sus, că noi nu știm acolo, poate să fie trombi. Plus oamenii iau anticoagulante, iau pastile. Avem și noi anticoagulante. Omul poate să ia o lavandă. Lavanda este un anticoagulant la îndemâna oricui. Deci omul poate să ia un anticoagulant lavandă. Simplu. Sau poate să ia niște clarisaj sau poate să ia helicrisum. Anticoagulante de la doTERRA. Deci avem și noi. Nu încep acum să spun medicamentele, că nu știu, nu-i voie. Eu le știu. Dar există variantă alternativă. Avem alternative
toate națiile de alternative. Mai sunt întrebări? Vrea cineva să mai întrebe ceva pe Adriana? Cât o avem aici? Da, doterea asta ne-a dat toată vindecarea. De la suflet până la fizic. Ceea ce e fascinant. Important e să vrem. Da. Și să începem de undeva, cum ai zis și tu. Da, Un important e să cypress, o începem. lămâie, orice. Da, o lămâie. Deci e foarte important. Dacă omul ar ști cât e de importantă acea lămâie, ar cumpăra nu o lămâie, 5 sticle de lămâie. Dacă omul ar ști cât e de important terazaimul ăsta, cât de important e. Eu am spus, eu 98% din protocoale, el este acolo. Cât de importante sunt probioticele pentru corpul nostru. Microbiomul nostru, care este esențial. De fapt, nu se pune accent pe chestia asta, dar totul este acolo. Foarte important. Noi, ca să fim sănătoși, așa, zicem complet, trebuie să avem un microbiom sănătos, trebuie să avem intestinele alea, trebuie să le întreținem. Fibre dar nu știu, doterea asta ne pune la dispoziție. Mai ales acum au adus și probioticele astea bombă pe care le-am văzut la Empowerment. E ceva fascinant. Pentru că doTERRA face cercetare. Face cercetare, e vorba de cercetare. Uleiurile nu sunt, noi suntem experimente. Ele sunt, noi venim deja, noi le folosim într-o bază. Ele sunt deja testate. Adriana, îți mulțumim foarte mult pentru prezența din seara aceasta și pentru toate informațiile pe care ni le-ai adus. Alina, mulțumim că ai fost o gazdă așa de blândă și de bună, ca de obicei. Și mulțumim tuturor care... Și vă așteptăm și mâine seară și mulțumim tuturor care ne-ați onorat cu prezența. Și, cum spune și Alina, ne vedem și mâine seară. Mulțumesc! Vă îmbrățișez! Mulțumesc și eu, Adriana, că ai acceptat. Mulțumesc și eu, Alina. Mare drag! Mulțumim! Seară frumoasă! Seară frumoasă!